Validarea formularelor. Ne propunem să discutăm despre ce înseamnă validarea unui formular, validarea la nivelul clientului și validarea la nivelul serverului. Validarea unui formular HTML se referă la procesul de asigurare că datele introduse de utilizator respectă anumite reguli sau cerințe înainte de a fi trimise către server. Aceasta este o măsură importantă pentru a asigura integritatea datelor și pentru a furniza o experiență coerentă utilizatorilor. Validarea unui formular se poate face la nivelul clientului folosind HTML și JavaScript sau la nivelul serverului. Să discutăm puțin despre validarea la nivelul clientului. În versiunile mai vechi de HTML, validarea la nivel de client se făcea cu ajutorul JavaScript. HTML5 introduce câteva atribute care au îmbunătățit și au simplificat procesul de validare fără a fi nevoit să apelăm la JavaScript. Pentru ilustrare am creat un formular simplu, căruia am spus validarea formularului, în care am introdus un titlu folosind tagul H1 și apoi un form simplu de logare. În acest form am introdus un input de tip text precedat de un label pentru introducerea numelui utilizatorului. Apoi un input de tip number pentru vârsta utilizatorului și un input de tip password pentru parola utilizatorului. În final avem butonul de Submit pentru trimiterea formularului către server. Dacă vizualizăm formularul nostru în browser, observăm câmpurile de username, vârstă și parolă. Să le luăm pe rând. Să ne uităm puțin la inputul pentru inserarea numelui utilizatorului. La acest input de tip text, ID username, am adăugat în plus un placeholder username pe care îl vedem și în browser, name username și în final am adăugat atributul required. Atributul required sau simplu required face obligatorie completarea câmpului căruia este atașat. Userul nu poate trimite la server formularul până când nu este completat câmpul care conține acest atribut. Deci, dacă mergem în browser și încercăm să trimitem formularul, observăm că ni se cere completarea username-ului utilizatorului. Dacă am completat username-ul, am fost lăsați să trecem mai departe. Putem să ne întoarcem în cod și să aplicăm required simplu la partea de parolă. Vom discuta și despre restul atributelor. Să vedem ce se întâmplă cu parola. Deci, introducem numele, introducem vârsta utilizatorului și nu introducem parola, i-am introdus câmpul required simplu. Nu suntem lăsați să trecem mai departe pentru că nu am completat parola. În momentul în care completăm parola, putem trece mai departe. Acestea ar fi câteva lucruri despre atributul required. La inputul în care cerem vârsta utilizatorului, un câmp de tip number, am introdus două limite, minim și maxim. Aceste două valori indică valoarea minimă și maximă pentru câmpul numeric căruia este atașat. În cazul nostru, inputului de tip number cu name-ul age. Dacă ne întoarcem în formularul nostru și completăm numele userului, am spus că vârsta trebuie să fie cuprinsă între 10 și 18 ani. Uitați ce se întâmplă dacă introducem o vârstă mai mică de 10 ani, da? Ni se indică că trebuie să punem minim 10 ani, sau o vârstă mai mare de 18 ani. Deci nu respectăm intervalul pe care l-am specificat în cod. Dacă introducem 12 ani, deci între 10 și 18 ani, suntem lăsați să trecem mai departe. Sigur, nu trecem din cauza câmpului de parolă care încă nu a fost completat. Pentru inputul de tip password putem adăuga atributul pattern. De exemplu, eu aici am dat în atributul pattern obligativitatea ca userul să introducă o parolă care să conțină minim 6 caractere. Dacă nu introducem 6 caractere, 1, 2, 3, 4, 5, nu ne dă voie să trecem mai departe. 6. Am introdus 6 caractere, ne lasă să trecem mai departe. Am introdus aici încă două exemple de completare a atributului pattern. În cel de-al doilea exemplu, cerem ca parola pe care o completează userul să fie formată numai din cifre și să aibă minim 6 caractere, iar în ultimul exemplu cerem ca parola să aibă litere mari și litere mici, minim 6 caractere și deci să nu conțină cifre. Sigur că atributul required poate fi adăugat la oricare dintre câmpurile formului nostru, depinzând foarte mult de complexitatea formului și de natura aplicației pe care formul o deservește. Acest tip de validare la nivelul clientului este util pentru a oferi un feedback imediat utilizatorilor înainte de trimiterea formularului către server. Este important să menționăm că validarea la nivelul clientului nu este suficientă pentru asigurarea securității datelor. Există utilizatori avansați sau cei care dezactivează JavaScript-ul
și care ar putea să ocolească această validare. Prin urmare, validarea la nivelul serverului rămâne crucială pentru a asigura integritatea datelor și pentru a preveni manipulările neintenționate sau erorile accidentale. Validarea la nivelul serverului se realizează utilizând limbaje de programare server-side precum PHP, Python, Java, etc. Există un proces foarte important pentru a oferi o protecție solidă datelor introduse în formulare. Pentru a putea face validarea formularului la nivelul serverului, putem folosi atributele NoValidate și AutoComplete. Atributul NoValidate este cel care dezactivează validarea implicită a browserului, oferind dezvoltatorilor controlul asupra procesului de validare, iar atributul AutoComplete poate fi setat pe off pentru a dezactiva sugestiile de autocomplete ale browserului, ceea ce poate fi util pentru date sensibile, cum ar fi parolele. Este important să se utilizeze o combinație de tehnici la nivelul clientului și la nivelul serverului pentru a asigura un proces robust de validare a formularelor. Validarea la nivelul clientului oferă un feedback rapid pentru utilizatori, în timp ce validarea la nivelul serverului asigură o protecție mai solidă împotriva manipulărilor și a erorilor accidentale. În concluzie, validarea formularului este crucială pentru asigurarea integrității datelor și furnizarea unei experiențe coerente utilizatorilor. Acesta poate fi realizată la nivelul clientului și la nivelul serverului folosind limbajele de programare server-side. Validarea la nivelul clientului oferă un feedback rapid, dar nu este suficientă pentru asigurarea securității datelor. Utilizatorii avansați pot să ocolească validarea sau să dezactiveze JavaScript-ul. Se recomandă utilizarea unei combinații de validare la nivelul clientului și la nivelul serverului pentru a asigura un proces robust și sigur.